Într-un sat un bien moșniac, chinuit de vremuri rele, își făcură un bordei de pământ și de nuiele. Chiar la marginea pădurii, la tulpina unui fac, în mijlocul creaturii locuia bietul moșniac. Fără nicio mângâiere, fără niciun ajutor, răzimat în două cărze, sprijinea al său picior. Chinuit așa sărmanul, își ducea al vieții fel, până când l-aduce unul din bordei la cimitir. Când și când pornea moșneagul înspre sal la sărbători, gârbovin cu sacul în spate să cerșească de mâncare. Și în loc de mulțumire le spunea vorba ce-i place: cine dă, lui-și dă, cine face, lui-și face. An cu an trecut aiute, mulți în urma lui murise, dar pe el harul și iubirea Domnului sprijinise. Și din când în când cu jale, înspre sap pornea moșneagul, fără a schimba nici măcar sacul, cărja sau sumanul. Îl știa de mult tot satul și la orice sărbătoare, cei cu inima miloasă îi dă ceva de mâncare. Și în loc de mulțumire le spunea plecând în pace: cine dă, lui-și dă, cine face, lui-și face. Într-o zi o gospodină din zisă societate, egoistă, fără milă și plină de răutate, se gândi cum să amutească grasul celui cerșetor, ce cerșea de atâtea vreme pe la poarta tuturor. Repede făcu o pâine din făina cea mai albă, si pusai o travantran să si apoi o coapse-n grabă. Și când vine cerșetorul, i-o da pâinea otrăvită, aie inima trăsare că de acum cerșetorul nu mai va veni la poartă. Însă moșneagul își ia darul, privindu-l cu bucurie, fiindcă pâinea cea frumoasă se gândește să o mai ție. Îți repeta poezicala ce așa de mult îi place: cine dă, lui-și dă, cine face, lui-și face. După ce colindă satul, se întoarce la bordei, obosit se odihneste pe un scăunel de tei, dar nu se așează bine când se vede pe cărare un flăcău voinic din sat venind de la vânătoare. Obosit și rupt de foame, după el venea un câine, rătăcise prin pădure fără niciun strop de pâine. Vine la bordei la moșul și-l întreabă cu mirare: moșule, să nu te superi, n-ai ceva de mâncare? Cum să nu, răspunse moșul, chiar acum am fost în sat și chiar mama dumnitale o pâine albă mi-a dat. Ia-o, taică, și mănâncă, potolește-ți foamea-n pace. Cine dă, lui-și dă, cine face, lui-și face. După ce mâncă feciorul, mulțumind pleacă spre sat, fără bănui sărmanul de aceea ce s-a întâmplat. Ajungând acasă bine, mama sa îl îmbrățișează, se dezbracă și în fine la masă se așează. Însă feciorul deodată se ridică în picioare: vai, mi-e rău, mi-e rău, o mamă, mamă, mor, totul mă doare. Mama sa se îngrozește, el se vaită disperat. Cum, ce ai, l-întreabă mama, spune-mi, dragă, ce ai mâncat? N-am mâncat, răspunse fiul, decât pâinea cea frumoasă,
Cei d'altra cerșetorul astăzi când am fost pe acasă, un fior de groază atunța, mamei inima cuprinse, fiul ei îți dă suflarea și în fața ei se stinge, îngrozită se aruncă peste-a fiului ei fața și cu mâna tremurândă după gât îi se agață. Apoi îți priveste fapta, corpul lui se răceste, iată cum acel din ceruri orice faptă răsplăteste. Și în urechi îi sună glasul moșului ce nu mai tace, cine dă, lui-și dă, cine face, lui-și face. Amin. Nimic nu sunt un strop de tine, în care ai pus un bob de grâu, un ciob în care a prins lumină, pustiu din care tu scoți un râu. Nimic nu sunt o cupă spartă din care faci un heruvim. Sunt omul care te-am dat la moarte fără să-mi pese de-al tău suspin. Nimic nu sunt un rob netrebnic chemat ca jugul tău să-l port, să dau deoparte piatra cea rece, când tu dai viață celui mort. Nimic nu sunt o tristie frântă din care faci toiac de fier, o luminiță fumegândă ce mâine fi va o stea pe cer. Nimic nu sunt, dar tu ești totul și tu te-ai dat ca preț al meu, făcând din pieptul meu chivotul ce le poartă în el pe Dumnezeu. Nimic nu sunt, nimic sub soare, dar tu te-ai dat pentru nimic. Înveți să fii mereu mai mare, iar eu în veci mereu mai mic. Doamne, ajută-ne! Doamne, să vă vindecă! Frați și surori, laud pe Domnul pentru harul de a fi împreună în ziua de astăzi. Pentru mine este un har, este o minune, este și o bucurie să fim împreună la casa Domnului, să fim împreună adunați în jurul Evangheliei, în numele Domnului Iisus Hristos, singurul nume care merită onorat, lăudat, cinstit și slăvit în vecii vecilor. Aș vrea să vă spun înainte de a intra în cuvântul Domnului câteva lucruri să mă prezint. Mă numesc Florin Țirtea, locuiesc în România, în orășelul Alești, lângă Oradea, 40 de kilometri.
prin voia Domnului, temporar prin Viena. Prin harul lui mergem foarte des acasă, este astăzi o excepție că suntem aici, dacă nu săptămânal, la două săptămâni mergem acasă, fiind foarte aproape. Și astăzi, fiind situațiile de așa natură să fim în Viena, am vorbit cu fratele Lorenz, mi-a spus despre voi încă de anul trecut, eram și anul trecut în Viena, dar de atunci am trecut printr-o încercare deosebită și în iulie, din iulie anul trecut până în urmă cu aproape o lună, n-am mai fost în Viena. Acum, fiind din nou aici, l-am sunat pe fratele Daniel și am zis, dacă îmi spui, dacă este slujbă și de la cât, fiind aproape. Și așa se face că astăzi suntem împreună în locul acesta. Vă cer un lucru și vă promit același lucru. Chiar dacă vă uitați la mine, treceți cu așteptările voastre dincolo de mine. Și eu voi face la fel. Mă uit la voi, încerc să-mi dau seama cam ce așteptări aveți, dar nu mă interesează. Știu că Dumnezeu are așteptările Lui de la ceea ce predic astăzi. Și de aceea eu voi face lucrul acesta, voi trece peste ceea ce mă gândesc că așteptați voi și vă ține cont de ceea ce cred că așteaptă Domnul. Amin. Și faceți-mi același lucru, același serviciu, treceți cu așteptarea voastră dincolo de mine. Eu sunt om ca și voi, numele meu nu are importanță, nici rezonanță și nu contează asta. Suntem aici și eu și voi în numele Lui Iisus. Amin. Nume care este mai presus de orice nume. Amin. Nume în care se capătă mântuirea. Amin. Nume în care ați auzit înainte și spun și eu, confirm lucrul acesta clar și răspicat, nume în care se capătă vindecare. Aleluia! Nume în care se fac minuni. Așa-i, Doamne. Nume care are toată puterea. Amin. Știți de fapt, sau înțelegem noi ce înseamnă în numele Domnului? Că noi folosim foarte mult expresia în numele Domnului. Ce înseamnă în numele Domnului? Atunci când te rogi lui Dumnezeu Tatăl în numele lui Iisus, știi ce înseamnă? Ca și cum s-a rugat Iisus direct. Poate careva să-și imagineze că Iisus ar cere ceva Tatălui să nu primească? Nu prea așa-i? Nu are logică. Noi știm că atunci când cere Iisus ceva, întotdeauna a primit. Știți ce spune Domnul Iisus la mormântul lui Lazar? Tată, îți mulțumesc că întotdeauna m-ai ascultat sau întotdeauna mă asculți. Și se vorbea și am fost foarte atent pentru că îmi place să fiu atent și cu băgare de seamă la ceea ce Dumnezeu încearcă să vorbească bisericii și cred că lucrurile merg într-o direcție cam toate, de la primul îndemn și în continuare. Avem noi credință? Credem pe Dumnezeu pe cuvânt? Cum ne rugăm noi? Se vorbea în această zi despre a ne ruga, despre a vorbi cu înțelepciunea lui Dumnezeu. Nu vi se pare interesant modul de rugăciune a Domnului Iisus Hristos? Nu plânge la mormântul lui Lazar pentru că s-ar putea să nu-l asculte Tatăl, să nu se facă minunea? Știți ce plânge? De ce plânge? Pentru că a văzut că necredința e mare. Plângea când v-a văzut că cei din jur n-aveau credință, pentru ei tot era închis, imposibil, pecetluit, veșnic. Și el știa că nu e așa. Atunci când ne rugăm și cerem ceva de la Dumnezeu Tatăl în numele lui Iisus Hristos, aș vrea să înțelegem, în numele Lui, când mergem și cerem ceva, este ca și cum s-ar ruga Iisus. Noi cerem în contul Lui, El plătește. Pentru că vine de-auși și spune, auzi, dar tu ești nevrednic. Tu ești păcătos, tu ai greșit, să-ți pară bine că nu te bate, nu să-ți mai dea ceva. Și pentru că nu cunoaștem cuvântul și nu știm răspunde, îl credem pe diavolul. Și din păcate de prea multe ori îl ascultăm pe diavolul și pe cel rău și nu Scriptura. Pentru că Scriptura spune că toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Și atunci de ce nu cerem? Se vorbea înainte, ne lipsește îndrăzneala. Dar de ce n-ai îndrăzneală? Pentru că diavolul să-ți aminte, păi dar știi că ieri ai gândit, ieri ai privit, alaltăieri ai vorbit, acum... Frații mei, pe ce se bizuie, se bazează îndrăzneala noastră? Pe ceea ce facem noi? Sau pe ce a făcut El? Nu pe asta, astea simboluri.
Nu pe asta se bazează îndrăzneala noastră. Noi astăzi ne amintim ce a făcut El. Și îndrăzneala noastră se bazează pe ceea ce El a făcut. Pentru că noi mergem nu în numele nostru, nu în meritele noastre, în numele Lui. Și în meritul Lui. În meritul ascultării sale, noi avem îndrăzneală și intrare slobodă. Și nu în meritul faptelor noastre și nu vrednicia noastră. Și aș vrea să înțelegem că atunci când cerem ceva în numele Domnului, este ca și cum Domnul îl cere. Și atunci când noi acționăm și noi lucrăm, sau noi vorbim, sau se vorbește despre proclamare a vindecării și a biruinței în numele Iisus Hristos, știți ce înseamnă să spui ceva în numele Domnului? Deci pur și simplu, în contul Lui, tu zici și El face, El plătește. Pentru că în mintea noastră vine, dar dacă nu se poate face, știți că diavolul e foarte șmecher și în loc să vină cu dragoste, cu compasiune, cu milă, când îl vezi pe unul în situație și în încercare, știți cu ce vine? E mai ușor. E mai ușor să judeci pentru că te scutești, nu te implici, nu știi ce e acolo, e problemă, e complicat, nu te bagi, că nu vrei să păzești nu știu ce. Și asta tot de la diavolul vine, nu din Scriptură. Pentru că Scriptura știi ce spune? Ce este în noi este mai mare decât ce este în lume. Și au zis Domnul Iisus Hristos, v-am dat putere să călcați peste șerpi, scorpii și peste toată puterea vrășmașului și nimic nu vă va vătăma. Și cum ne explicăm noi că atunci când e vreme bună și suntem la învoane, suntem tari și mari, dăm cu pumnul în piept, frate, se poate, numele Domnului călcăm peste toți și peste toată puterea vrășmașului. Și când vine încercarea sau când vine încercarea în viața altuia și tu trebuie să mijlocești, tu nu mai știi că nimic nu te poate vătăma și zici, nu mă bag, că nu știu ce o păcătui și nu vreau să se întoarcă, nu știu ce. Ați auzit, dar se bănuiesc. Din păcate. Păi noi ce facem aici astăzi? Ce vestim? Și de ce a murit Domnul? Aleluia, aleluia, aleluia. Ca să trăiesc eu și tu. Pentru asta a murit. Aleluia, lasă viață, Doamne. Aleluia, aleluia, aleluia. Și întrebarea este, cum trăim? Cum trăim? De aceea aș vrea astăzi să înțelegem că trebuie să ne întoarcem la Scriptură. Se vorbea aici despre cuvânt și despre puterea cuvântului, aș vrea să vorbim în ziua de astăzi și să realizăm lucrul acesta. Vă mărturisesc că sunt pentecostal, botezat cu Duhul Sfânt, experimentez darurile Duhului Sfânt. Dar toate darurile vin după asta. Cred în prorocii, viața mea este un șir de prorocii împlinite și încă unul care aș vrea să se împlinească, dar mă cercetez nu după prorocii, după Scriptură. Acționez nu după prorocii, ci după cuvânt. Prorocii sunt un bonus pentru care mulțumesc Domnului că ni le dă. Aleluia. Dar și dacă vin prorocii și dacă nu vin, Scriptură este. Amin, Doamne. Și după asta se alege și după asta se merge înainte. Pentru că prea mulți au lăsat-o deoparte și au mers după prorocii care știți care e avantajul. Poți să le tălmăcești cum îți place ție. Și când vezi că l-ai tălmăcit greșit, e prea târziu. E prea târziu. Și foarte mulți au avut accidente și incidente. Și ceilalți au spus și zic, și nu mai știu cum e, nu mai știu cum să fac, nu mai știu cum să zic, nu mai știu cum să mă port. Pentru că nu ne uităm suficient aici. Aici este dreptarul învățăturii sănătoase. Și de aceea aș vrea în ziua de astăzi să privim împreună la cuvântul Domnului și m-a oprit acest cuvânt pentru că este legat de lucrarea pe care o are biserica despre cina Domnului. S-ar putea unora să vă pară prea dur anumite afirmații, prea șocante, dar aș vrea să avem curaj să privim în Scriptură. Aș vrea să privim la cuvântul acesta și vorbește Apostolul Ioan în Evanghelie, în capitolul care am citit, despre faptul că oamenii din vremea Domnului, cei care au mâncat din pâinile acelea înmulțite de Domnul, au fost atenți. Acolo la marginea mării, ucenicii s-au urcat în corabie, au trecut și Iisus a rămas. Și a doua zi oamenii îl căutau. Știau că nu au mers numai ucenicii, nu l-au găsit. Au văzut că nici el, nici ucenicii au trecut și ei marea, căutând pe Domnul. Și când îl găsesc, uitați ce spune Domnul Iisus, versetul 26, Ioan 6. Drept răspuns Iisus le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că mă căutați nu pentru că ați văzut semne, ci pentru că ați mâncat din pâinile acelea și v-ați săturat.
lucrați nu pentru mâncarea pieritoare, ci pentru mâncarea care rămâne pentru viața veșnică și pe care vă va da Fiul omului. Căci Tatăl, adică însuși Dumnezeu, pe El a însemnat cu pecetea Lui. Primul lucru la care vreau să ne oprim în ziua de astăzi se numește motivație. Și dacă tot predicăm să ne cercetăm pentru că suntem la masa Domnului, aș vrea să începem să ne cercetăm în primul rând plecând de la motivație. Pentru că trebuie să recunoaștem fiecare om, fiecare acțiunea noastră are la bază o motivație. Noi suntem aici astăzi dintr-un motiv. Mă gândesc, îmi place să cred că la cei mai mulți motivul e același. Dar să fiu realist, trebuie să accept că nu la toți. Dar nu-i treaba mea care-i cum. E altuia și nu mă interesează. Domnul Iisus Hristos, în primul rând, la oamenii care îl caută, Domnul se uită nu la ce cuvinte vin și spun, nu la cât de tare îl laudă în gura mare sau în șoaptă sau în gând, ci se uită la ceea ce nu văd oamenii, la motivație. Mă consider fratele vostru și îmi permit. Cu siguranță fiecare slujitor se bucură să vadă sala plină, să vadă fețe care zâmbesc. Dar Dumnezeu se uită nu la fețe, nu la număr, se uită la inimă. Aleluia. Și în primul rând, se uită la motivația inimii. De ce sunt eu aici? De ce ești tu aici? De ce îl caut pe Domnul? Și Domnul se uită și spune, în primul rând, voi care mă căutați, vă descalificați. Pentru că mă căutați cu o motivație greșită. Și Domnul când începe să corecteze viața unui om, începe de la esență, de la rădăcină, de la motivație. Și le spune, căutați-mă nu pentru hrana aceasta. Nu lucrați pentru hrana aceasta care piere, lucrați pentru hrana aceea care rămâne, pentru viața veșnică pe care o va da Domnul. Frați și surori, este adevărat și vă încurajez să vă încurajați unii pe alții, să vă primiți cu dragoste, să vă îmbărbătați, să vă salutați. Sunt lucruri necesare, sunt bune. Dar nu pentru aceasta venim noi la biserică, că cineva ne strânge în brațe. Că dacă numai pentru asta vii, că în altă parte nu te strânge nimeni în brațe. E prea puțin. Noi venim aici, considerând că aici se predică cuvântul vieții. Amin. Și noi căutăm viața veșnică. Amin. Și căutăm în fiecare zi să auzim cuvintele vieții veșnice. Știți că după ce Domnul predică în felul acesta, cei mai mulți ucenici îl părăsesc. Și Domnul îi întreabă pe ceilalți care au rămas, pe ceilalți 12, zice, bă, dar voi nu vă duceți. Zice, Petru, Doamne, nu ne ducem. Dar de ce? Știți ce au făcut să rămână lângă Domnul? O zis Petru, la tine sunt cuvintele vieții veșnice. Și îmi place să cred că creștinii adevărați caută biserica nu pentru comitet, nu pentru păstor, nu pentru ușieri, ci pentru cuvintele vieții veșnice. Și vă recomand în sensul acesta să ne cercetăm în ziua de astăzi motivația pentru care noi îl căutăm pe Domnul, pentru care noi spunem că îl slujim pe Domnul, pentru că la urmă urmei totul pleacă de acolo, totul pornește de la motivație. Și chiar dacă zicem noi că sfârșitul unui lucru e mai bun decât începutul, știți că este și la alt proverb, ziua bună se cunoaște de dimineață. Și un lucru bine început, pe jumătate e rezolvat. De aceea contează foarte bine și foarte mult cum pornim și să pornim bine. Și vă provoc astăzi să ne verificăm, să ne cercetăm motivația pe care noi o avem în a-L sluji pe Domnul. Nu pentru ceea ce noi putem obține aici, ci pentru ceea ce El a făcut deja pentru noi. Îmi place să cred că noi suntem aici, în primul rând, că într-o zi Iisus pe Golgota ne-a cuprins pe toți în brațe. Că în harul lui pe lângă asta ne dă un loc de muncă, ne dă o pâine, ne dă sănătate, ne dă cele necesare vieții acesteia. Asta e bonus, dar nu asta trebuie să fie în primul rând. Ci pentru că El pe Golgota ne-a iertat vina, a luat asupra Lui toată vina noastră și ne-a dat viață veșnică, ar trebui să fie în primul rând motivația pentru care noi Îl căutăm. Amin, amin. Și în sensul acesta aș vrea să verificăm viața noastră în ziua de astăzi. Apoi, aș vrea să observați în al doilea rând, ceea ce Domnul atrage atenția unui care îl caută, versetul în continuare, 28, spune așa. Ei, oamenii aceștia la care Domnul încearcă să le corecteze motivația, ei vor să se afirme puțin. Știți că firea aceasta, cât e ea de pocăită cu vechime, tot un pic, un pic
De aceea, din când în când, trebuie re-răstignită. Că ea nu e ca Domnul, ea nu rămâne acolo, ea sare jos când are ocazie. Și o ia la sănătoasă, trebuie să o prinzi, să o pui înapoi în cuie. Și spune cuvântul aici, ei i-au zis, ce să facem ca să săvârșim lucrările lui Dumnezeu? Iisus le-a răspuns, lucrarea pe care o cere Dumnezeu este aceasta, să credeți în acela pe care l-a trimis El. Ce vreau să vedem aici? Oameni care verbal, teoretic, se arată dornici să slujească, dornici să facă ceva pentru Dumnezeu. Și suferim în vremea aceasta de prea mult, iertați-mă, de prea mult activism religios. Am văzut la viața mea, nu sunt destul de bătrân, sau nu sunt foarte bătrân, dar am văzut destul, oameni supărați, plecați de la biserică, că nu i-a lăsat cineva să slujească. Dar am văzut oameni nervoși, plecați să nu apucați să predice sau să cânte, că nu a fost loc. Dar niciodată, încă, n-am văzut, plecând de la biserică, oameni supărați, că și-or dat seama că nu sunt destul de sfinți. Niciodată n-am văzut oameni nervoși, plecați la biserică și-or dat seama că nu sunt destul de pocăiți. Nu să haide cum cere Domnul. Niciodată n-am văzut. Dacă n-or putut să slujească, foc și pară. Știți ce spune Scriptura? Despre slujire. Vă amintesc, nu mai răsfoiesc. Aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută și desăvârșită, plăcută Domnului. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească, plăcută Domnului. Aceasta este slujirea care Dumnezeu o așteaptă de la noi. Să aducem trupurile noastre, viața noastră în întregime, și duh, și suflet, și trup, în închinare și în slujire plăcută Domnului, prin ascultare de cuvântul Lui. Prea multă activitate religioasă și numim asta slujire. Frate, eu slujesc că cânt, eu slujesc că predic. Numai atât? Știți care e slujirea adevărată? Trăirea și împlinirea. Trăirea și împlinirea. Oamenii aceștia, văzând că Domnul îi primește cum nu s-au aștepta, ei în loc să îi primească cu brațele deschise, au zis, stați un pic, ca să mai faceți un pas pe trebuie să vă schimbați. Și au zis, dar auzi, noi vrem să facem, noi vrem să slujim, zi-ne cum? Ce să facem să săvârșim lucrurile lui Dumnezeu? Și au zis Domnul Iisus, Dumnezeu cere o lucrare, să credeți în acela pe care l-a trimis El. Fraților, ce înseamnă credință? Definiția o știm, sună frumos. Dacă cred, deci credință pe înțelesul fiecare a copiilor, credință înseamnă capacitatea de a considera ceva ca fiind adevărat și trăim ca atare, în consecință. Credem noi în Domnul Iisus Hristos? Amin. Credem noi ce a zis El? Amin. Atunci, implicit, trebuie să credem Scriptura. Amin. Știți că și Domnul a spus și Ioan reia în Apocalipsa că în împărăția Lui nu intră nimeni necurat. Nu vorbesc despre păcate grosolane care nici nu se pomenesc de la învoane. Scriptura spune că nici cei care iubesc minciuna și trăiesc în minciună nu intră acolo. Cred asta? Crezi tu asta? Și după zeci de ani de mers la adunare, de predicat, de cântat, de luat cina, lupt împotriva minciunii din viața mea. Sau, știi, Doamne, diavolul e șmecher, m-a păcălit împrejurarea, minciuna necesară la strâmtoare să scap. Frați și surori, credința pe care Dumnezeu o așteaptă de la noi nu este activitate. Este acțiune. Acțiune nu în afară, înăuntru. Și înăuntru. Dacă eu cred ce a zis Iisus, dacă cred în Iisus, Dumnezeu asta ce este, să cred în Iisus. Și Iisus mi-a spus clar, acolo nimic necurat, întinat, spurcat, nu intră. Atunci treaba mea ar fi nu să am timp și loc la învon. Nu să mă pună și eu așa pe mine la îndemn sau la cântare. Nu e treaba mea. Treaba mea este să fie viața mea curată. Fără furt, fără minciună, fără răutate, fără invidie, fără bârfă, fără. Și dacă nu mă concentrez pe asta, pot să predic să plânge stăți? Zero. Pot să iau cina în fiecare zi, în fiecare duminică? Zero. Pentru că Dumnezeu îmi cere să cred în Fiul Său și în Scriptură.
Și credința înseamnă nu activitate religioasă. Credința înseamnă acțiunea asupra ființei mele. Asupra ființei mele. Pentru că noi tot predicăm și suntem la cină și spunem că fiecare să se cerceteze pe sine însuși și așa să mănânce. Și nu știu cum se face că în loc să ascultăm de Scriptură, ascultăm de altcineva care ne pune să cercetăm pe alții. Și cercetăm începând pe cel care umblă cu tava până la ultimul care e la ușă și ia și la cină. Pătăți îi cercetă, numai pe noi nu. De prea multe ori. De aceea aș vrea în ziua de astăzi să ne cercetăm pe noi dacă credem cu adevărat. Dacă credem cu adevărat, ne silim să trăim noi. Egal ce fac restul. Pentru că la urma urmei, eu voi da socoteală în primul rând despre mine însumi, înainte Domnului, și apoi despre familie, despre biserică, dacă am o slujbă de răspundere și despre alții. Dar aș vrea în ziua de astăzi să verificăm dacă credința noastră este acțiune asupra ființei mele sau doar activitate religioasă. Pentru că Dumnezeu dorește nu activitate religioasă, nu căirea asta. Avem nevoie de predici, avem nevoie de cântări, să nu înțeleg și spune, asta vine și o să nu să ne adunăm. Ba nu, trebuie să ne adunăm, trebuie să învățăm, trebuie să ne sfătuim, să ne rugăm, să ne mijloșim, să ne fim una. Dar dacă eu nu acționez asupra mea, numai asupra altora, toată slujirea mea e degeaba. Și cuvinte triste care nu ne plac, dar sunt scrise în Scriptură, o zis Domnul, în ziua aceea, nu puțini, mulți, vor zice, Doamne, Doamne, deschide-ne. Nu? Doamne, dar cum adică nu? Noi am făcut multe minuni în numele Tău, noi am scos dragi, noi. Și o să spună, nu vă recunosc, pentru că ați lucrat fără de lege. N-aș vrea să slăjesc că oamenii aceia au trăit în nu știu ce păcate grosolane, nu. Lege înseamnă regulă. Regula lui Dumnezeu este în primul rând viața mea schimbată, adusă în ascultare de Scriptură și apoi să lucrez la aducerea vieții altora pe cale, după ce m-am adus pe mine pe cale. Că dacă eu sunt pe lângă cale, spuneți-mi voi cum reușesc să-i pun pe alții pe cale. Noi trebuie să fim exemple, nu indicatoare. Prea mult suntem, frate, pocăiește, dar nu ca mine, dar ca cine să se pocăiască? Dar tu nu unde vrei să ajungi rai. Nu asta susții că vrei să ajungi rai. Și pe alții care chem la rai, după cine să-i trimis? După mine să-i trimis? Nu, trebuie după tine. Deci tu care chem, care mergi spre rai și pretezi că mergi spre rai, tu trebuie să-i colonezi după tine. Să-i duci acolo. Nu să-i colonezi după mine sau după altul. Asta cere Dumnezeu. La aceasta suntem noi chemați. E foarte ușor. Frate, pocăiești, dar nu ca mine, dar nu ca mine. Și omul sincer zice, bă, dar ce-i cu ăștia? Că nici unul nu-i pocăiți. Și tot să laudă că merg în rai. Dar spune, ca și ăla. Ca și cine? Aș vrea, în ziua de astăzi, pentru că suntem la masa Domnului, să cercetăm forma lucrării noastre. După motivație, să ne cercetăm lucrarea. Forma lucrării. Cum lucrăm, ce lucrăm și dacă lucrăm după rânduială, după regulă, pentru că regula lui Dumnezeu este, în primul rând, eu să fiu schimbat, în viața mea Duhul Sfânt să aibă roadă și apoi să manifeste daruri pentru mântuirea altora. Dacă în viața mea Duhul Sfânt nu manifestă roadă, numai daruri, risc să fiu în final printre cei mulți, aia care au scos dragi, care au prorocit, care au făcut minuni, dar n-au trăit. Aia care descoperă nelegiuirea din viața altora, dar pe lor o lasă acolo. Aia care sfătuiesc pe alții, dar pe ei nu se sfătuiesc. Toți ăia, în ziua aceea, vor rămâne afară. Deși poate astăzi îi aplaudăm, umblând după ei, îi invităm, dar în ziua aceea, Dumnezeu are altă măsură. Aș vrea în ziua de astăzi, pentru că suntem la masa Domnului, să privim puțin la ceea ce spune Domnul Iisus aici, acestor oameni, după aceste lucruri, după ce Domnul încearcă să-i corecteze, le spune apoi și felul în care ei pot să fie salvați, pentru că din nou apare firea aceasta. Oamenii aceștia, când au văzut situația, pun întrebarea, bun, dar atunci, dacă vrei să credem în tine, fă un semn. Ce semn faci tu să credem în tine? Și automat apelează oamenii la istorie. Știți așa de și noi. Știi, frate, la noi așa s-a lucrat, așa a lucrat Domnul, părinții noștri, bunicii noștri, slavă Domnului pentru ei. Problema e cu noi. Pentru că oamenii așa spun, ce semn faci tu să credem în tine? Părinții noștri au mâncat mană în pustie. Noi suntem sămânța lui Avram.
Și Domnul Iisus le spune, adevărat vă spun că Moise nu v-a dat pâinea din cer, ci Tatăl meu vă dă adevărata pâine din cer. Căci pâinea Dumnezeu este aceea care se coboară din cer și dă lumii viață. Și atunci când oamenii aud asta, spune, zice, bun, dar atunci dă-ne din nou totdeauna pâinea aceasta. Domnul o dă, dar condiționat. Pentru că de prea multe ori predicăm așa un har prea ieftin, o mântuire fără plată. Frașii și surori, nu e chiar biblic. Mântuirea noastră e scumpă. Și se cere un preț pentru mântuire. Că o plătit Iisus, marele preț, e adevărat, dar și eu și tu trebuie să plătim un preț. Trebuie să plătim un preț. Și uitați-vă la aspectul acesta, când oamenii pun întrebarea aceasta și se laudă cu străbunilor, cu strămoșilor, Domnul le spune, eu sunt adevărata pâine. Cred că e logic pentru fiecare să înțelegem că poporul Israel izbăvit din Egipt ca să ajungă în Canaan, să traverseze pustiul, să moștenească Canaanul promis, au avut nevoie de hrană, au avut nevoie de mană și de apă. Și Dumnezeu le-a dat mană din cer și apă din stâncă. Altfel, ei nu aveau cum să ajungă să moștenească Canaanul. Ei, în mod simbolic, Domnul le vorbește și le spune foarte clar, voi ca să ajungeți mântuiți, să ajungeți salvați, să ajungeți în rai, aveți nevoie de pâine din cer, de adevărata pâine. Mana nu a fost adevărata pâine din cer. Adevărata pâine din cer este Domnul Iisus Hristos. Amin. Și aș vrea astăzi să facem această diferență și să vă provoc să gândim puțin mai departe decât suntem noi obișnuiți să gândim. Pentru că se tot vorbește la cină și uitați-vă, vreau să reiau două versete din același capitol care n-au fugit de acele versete. Ioan 6, versetul 48 în continuare spune așa. Eu, spune Domnul Iisus, sunt pâinea vieții. Părinții voștri au mâncat mană în pustiu și au murit. Pâinea care se coboară din cer este de așa fel ca cineva să mănânce din ea și să nu moară. Eu sunt pâinea vie care s-a coborât din cer. Dacă mănâncă cineva din pâinea aceasta, va trăi în veac și pâinea pe care o voi da eu este trupul meu pe care îl voi da pentru viața lumii. Și apoi mai departe, oamenii iar sunt deranjați și Domnul le conduce și le spune, adevărat vă spun că dacă nu mâncați trupul Fiului Omului și dacă nu beți sângele Lui, n-aveți viață în voi înșivă. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu, fiți atenți, are viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Și fac o afirmație care trebuie să vă provoace să gândiți. O spus Domnul Iisus Hristos foarte clar. Pâinea care o dau eu este trupul meu. Și oricine mănâncă pâinea aceasta are viață. Și aș vrea astăzi să facem diferență, foarte clar, pentru că spune acolo Pavel Corintenilor și am amintit fiecare să se cerceteze pe sine. Și apoi spune că dacă luăm într-un chip nevrednic, ne facem vinovați. Și amintește Pavel că v-am învățat și am primit de la Domnul. Și este afirmația Domnului de aici. Oricine nu mănâncă și nu bea, nu are viață. Și oricine mănâncă trupul Domnului și bea trupul Domnului, are viață. Frașilor, nu primește. Ce facem noi aici astăzi? Astea sunt simboluri. Și vreau să mă înțelegeți bine. Sunt foarte responsabil la ce vă spun. Viața noastră veșnică nu e dâncina Domnului, e din jertfa din Golgota. Cina Domnului ne aduce aminte ce-a făcut Iisus pe Golgota. Noi din jertfa Lui avem viață. De prea multe ori am auzit în mod greșit, frate, dacă nu e cina, nu e viață. Sau mulți oameni zice, trebuie să iau și că ne-au luat de multe luni și nu mai am viață. Fals. Noi avem viață din jertfa din Golgota. Iisus Hristos, prin jertfa Lui, a luat vina păcatului meu și a tău, și nu numai, a întregii lumi. Și a luat vina acelui frate care e încercat și tu n-ai curaj să mijlocești că îl judeci. Nu știu ce-o păcătuit, dar nici nu-i treaba ta să știi. Treaba ta este să descoperi astăzi că egal ce-o păcătuit, Iisus la Golgota a plătit pentru aia.
cum o plătit pentru mine și pentru cine o plătit și pentru alții. Și pentru cei care nici nu știu că o plătit pentru ei, o plătit. De aceea aș vrea în ziua de astăzi să privim foarte atenți, pentru că aș vrea să deosebim trupul Domnului de simboluri și de hrană obișnuită. Știți că corintenii se adunau, și nu insist pentru că cunoaște Scriptura, știți cum serbau ei cina Domnului, încât Pavel spune, nu vă pot lăuda pentru cum serbați voi, pentru că voi vă adunați să vă faceți mai răi, nu mai buni. Pentru că fiecare, la zisa masă de dragoste, mergea cu mâncarea lui, cu băutura lui și nu se așteptau, și spune Pavel, până să vină alții deja cum n-ar trebui să fie și nici nu pomenim în biserică, dar că nu stă bine de la învon. Dar realitatea, ce ne face pe noi vrednici? Pentru că Pavel spune corintenilor, dacă luăm în chip nevrednic trupul Domnului, suntem vinovați. Și noi de foarte multe ori punem accentul pe vrednicia personală și uităm că Pavel vorbea corintenilor despre modul în care biserica a serbat cina Domnului. Acel mod nu era demn de lucrare în sine. Pentru că noi, prin ceea ce facem, niciodată nu vom fi vrednici să stăm asta Domnului. Cuvântul spune, fiecare să se cerceteze și așa să mănânce. Nu să se retragă, să mănânce. Pentru că, cum am spus la început, bănuiesc că fiecare în mod sincer se silește să trăiască în mod plăcut Domnului, respectând cuvântul Domnului. Și atunci noi venim și ne cercetăm și recunoaștem că vrednicia noastră e în jertfa din Golgota, că Iisus a luat și vina, și păcatul, și boala, și blestemele și le-a purtat toate, ca noi să fim binecuvântați în ascultarea Lui. La cruce a fost un transfer. Iisus a luat păcatul nostru și a pus pe noi neprihănirea Lui. Trebuie cunoscut și crezut asta. Iisus a luat rănile, bolile noastre și le-a purtat în rănile Lui și rănile Lui suntem vindecați. A luat blestemele din cauza neascultării și le-a purtat El. Ca noi să fim binecuvântați din pricina ascultării lui Iisus, ascultare până la moarte. Trebuie să cunoaștem cuvântul Domnului. Și în sensul acesta să realizăm că pe noi nimic nu ne face vrednici ca să luăm. Sigura vrednicie este din Golgota, din Harul Dumnezeu. Că trebuie să ne cercetăm viața, este foarte clar și limpede. Noi trebuie să cercetăm și să facem ceea ce este plăcut Domnului. Și dați-mi voie puțin să ne oprim și la cercetare. Cum ne cercetăm noi? Vreau să vă pun în față o idee puțin, poate să deranjeze, dar dacă nu ești la pocăință, e foarte bine. De multe ori noi încercăm să facem ceva, jerfe, să facem ceva, activitate, ca să ne simțim mai vrednici. Aș vrea să vă spun și revin la ce v-am zis deja astăzi, Dumnezeu ne cere ca dovada credinței să ascultăm de cuvântul Domnului și să păzim poruncile Lui. Noi știm că ce a spus Samuel la Saul, îi plac oare Domnului mai mult jerfele și arderile de tot decât ascultarea de cuvântul Domnului? Sper să nu fie cazul la voi, dar din păcate am întâlnit prea mulți frați care zice, frate, știi, nu pot să-mi înfrânez limba, mai scap ceva care n-ar trebui, mai fac ce n-ar trebui, mai privesc unde n-ar trebui, dar zice, înainte de cine bag o zi, două de post și nu e rău să postim, dar postul nu ne face vrednici. Postul nu ne sfințește, postul ne înfrânează doar. Știi ce ne sfințește? Sfințește-i, Tată, nici măcar pâncina Domnului. Prin cuvântul tău. Cuvântul tău este adevărul. Ascultarea de cuvânt, aia ne sfințește. Călăuzirea Duhului Sfânt, aia sfințește. Nu vorbirea limbi sfințește, vorbirea limbi zidește. Prorocia călăuzește. Călăuzirea, ascultarea de călăuzirea Duhului Sfânt, de îndemne Duhului, alea ne sfințesc. Pentru că Duhul Sfânt este scris, să nu furi. Și tu alegi. Dacă asculți de cuvânt și nu furi, devii sfânt practic. Dacă asculți de fire și zici, lasă-mă că... Atunci
nu mai ești duhovnicesc, chiar dacă ai Duhul Sfânt și chiar dacă prorocești, chiar dacă vorbești în limbi. Ești firesc. Romani 8 spune foarte clar, cei firești nu pot să placă lui Dumnezeu. Dumnezeu plac doar cei duhovnicești și duhovnicești este cel care trăiește ascultând de îndemnurile Duhului Sfânt. Amin. Firesc este cel care trăiește ascultând de îndemnurile firii. Și dacă ascultăm sau dacă umblăm după îndemnurile Duhului, vom trăi veșnic. Dar dacă umblăm după îndemnurile firii și dacă prorocim și dacă vorbim în limbi și dacă luăm cina Domnului, din păcate, da. Din păcate, da. Sfințirea se face prin ascultare de Scriptură. Prin împlinirea Scripturii. Avem nevoie de Duhul Sfânt, de botez, de daruri, de toate, de minuni, de prorocii, de descoperiri, de toate avem nevoie. Și mă rog să fie în viața noastră fiecăruia și în biserică. Dar sfințirea se face prin cuvânt. Și ascultați ce se plângea Domnul Dumnezeu de Israel. Ieremia, capitolul 7, versetul 22 și 23, spune așa. Ieremia 7, cu 22. Căci n-am vorbit nimic cu părinții voștri și nu le-am dat nici o poruncă cu privire la arderi de tot și jertfe în ziua când i-am scos din țara Egiptului. Ci iată porunca pe care le-am dat-o. Ascultați glasul meu și eu voi fi Dumnezeul vostru, iar voi veți fi poporul meu. Umblați pe toate căile pe care vi le-am poruncit ca să fiți fericiți. Și Israel a venit și a început să aducă o grămadă de jertfe, fără să înțeleagă că Dumnezeu nu avea nevoie de acele jertfe. Rolul acelor jertfe era ca să țină lor, mintea lor trează, că depinde Dumnezeu. Un Dumnezeu care a scos din Egipt, un Dumnezeu care a dat mană, un Dumnezeu care a dat apă în pustiu, un Dumnezeu care îi binecuvintează. Toate acele jertfe trebuia să le țină mintea lor trează, conectată la Dumnezeu. Noi avem Duhul Sfânt în noi care să ne călăuzească tot adevărul. Nu mai avem nevoie de jertfe, de arde, de tot. Duhul Sfânt îți spune, este scris. Dar ca să spună, el trebuie să citesc. Pentru că Duhul Sfânt nu-mi bagă, el doar mi-aduce aminte. Amin, amin. Eu trebuie să încarc. Încarc. Date în computer și Duhul Sfânt accesează. Dar dacă e gol, ce să acceseze? Prima lucrare a Domnului Iisus după înviere cu ucenicii, știți care a fost? Le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Și după aceea au zis, nu vă depărtați până veți primi o putere de sus când va veni Duhul Sfânt peste voi. Și de aceea aș vrea să înțelegeți că în viața unui creștin trebuie să fie o colaborare foarte bună între minte și Duh. Duhul Sfânt este un Duh care să se pună mintea la contribuție. Nu o trimite de acasă ca să poată lucra, că mintea e fără rost și poate să plece. Nu, nu, nu. Mintea trebuie înnoită. Și folosită, pusă la contribuție. Așa spunea Pavel lui Timotei, că Dumnezeu ne-a dat un duh de chipzuință. Știi ce înseamnă să chipzuiești? Toată ziua calculezi, gândești, socotești, proiectezi. Asta se facă Duhul Sfânt în viața noastră. Și aș vrea să ne oprim puțin la, efectiv, la modul de cercetare, care foarte mulți se cercetează, așa zic eu, superficial, și apoi venim cu o jertfă și speranța că Domnul șterge și uită și se uită la altceva. Aș vrea să pun în față un om deosebit, un om pe care Dumnezeu îl laudă și se laudă cu el chiar în fața infernului, Iov. Știm cu toții istoria lui. Vreau doar să mă opresc la greșeala lui Iov, pentru ca să învățăm să nu repetăm aceeași greșeală. Iov, capitolul 1, uitați versetul 5. Și după ce treceau zilele de ospăți, Iov chema și sfințea pe fiii săi, se scula dis de dimineață și aducea pentru fiecare din ei câte o ardere de tot. Căci zicea Iov, fiți atenți, poate că fiii mei au păcătuit și au supărat pe Dumnezeu în inima lor. Așa avea Iov obicei să facă, după fiecare ospăț, și știți că era ospăț după ospăț și după ospăț jertfă, și Iov via și lui, poate, știți la ce mă duce gândul? La rugăciunea foarte multor creștini care vin și spun, Doamne Dumnezeule, dacă te-am întristat, dacă te-am supărat, te rog în numele lui Iisus, mai lasă o picătură de sânge, curățește, spală, iartă.
Mi se pare prostie. Cum adică dacă te-am supărat? Dar am fost băut, nu știu ce am făcut, nu știu pe unde am umblat, nu știu ce am vorbit? Știți ce spune Iacov? Da, al vostru să fie și nu. Ce trece peste astea? Trebuie să fie în viața mea, poate, dacă... Așa e că dacă suntem sinceri, fiecare știm pe cine am supărat, pe cine am bârfit, pe cine am vorbit de rău, pe cine am invidiat. Dar în loc să mergem la el să spunem, frate, iartă-mă că te-am mințit. Iartă-mă că te-am vorbit de rău. O zi de post. Doamne, sper să n-audă fratele. Tu șterge și eu am postat și... Și apoi, dacă te-am supărat, iartă-mă. Vi se pare mintea asta și înțelepciune? Și vrem ca Domnul să lucreze și vrem să fim una, dar noi în loc să ne întoarcem, să reparăm ce am greșit, să refacem relațiile, să fim transparenți, sinceri, dar ăsta să pot să mă întorc să scuturi, nu ca de altceva de mine, numai ce este. Și am mințit, am mințit, și am furat, am furat, ce am jignit, am jignit, Domnul cu mila, și, dar noi luăm cina. Că am postat două zile și suntem vrenici. Și dacă luăm cina, avem viață. Nu, ai viață dacă trăiești. Atunci ai viață. Avem viață dacă trăim și dacă împlinim. Altfel, de aceea aș vrea în ziua de astăzi să înțelegem. Știți ce trebuia să facă Iov cu pruncii lui? Nu să aducă jertfă. Să facă ședință. Zicea, no, ia, haideți voi încoace. No, la care ați fost? La ăla. Ce ați mâncat? Ce ați băut? Ce ați cântat? Ce ați dansat? No, asta nu se poate ca să nu place Domnului. Asta se poate. Asta nu se poate, asta se poate. Dați încolo, nu jertfă, că poate eu supăra pe Dumnezeu. Nu jertfă. Curățire și pocăință. Asta cere Dumnezeu. Și Dumnezeu ne cheamă astăzi la pocăință practică. Nu venim, Doamne, știi, e cina și trebuie să mă cercetez, că așa zis, frate, trebuie să ies la mărturisire și mărturisesc 5 și 7 le las, că le-s prea groase și dacă le aude fratele lor, să uită la mine. Dar sper că Domnul le șterge, că nu spera. Că dacă nu le mărturisești și nu te lași de ele, nu le șterge niciodată. Niciodată. Și în ziua judecății ne vom întâlni și cu cuvinte folositoare și nefolositoare, nu numai cu cuvinte, și cu gândurile noastre. Pentru că în ziua judecății Dumnezeu va descoperi gândurile ascunse ale inimilor. Tot ce nu s-a mărturisit va fi descoperit în ziua judecății. Tot la ce noi n-am renunțat să corectăm viața noastră va fi în ziua judecății descoperit. Aș vrea în ziua aceasta să privim în modul cel mai serios la viața noastră. Amin, Doamne, ajută-ne, Doamne. Și să nu ne cercetăm superficial. Doamne, știi, ai tu milă, poate te-am supărat cu voie, fără de voie. Astea ar trebui să dispară din vocabularul nostru. Eu știu prea bine pe cine am mințit, pe cine am păcălit, pe cine am fentat. Da. Știu foarte bine. Și nu vei spune, Doamne, mai iartă-mă, Duhă, cum să-i spun? Cum? Păi, așa cum ai făcut-o, trebuie să o desfaci înapoi. Că dacă nu o desfaci, te leagă. Te leagă și după aceea, Doamne, dar de ce nu lucrezi? Aș vrea să înțelegem și să ne încredem în cuvântul Domnului. Nu mi-am propus să predic așa de mult. Închei prin a vă spune că cuvântul lui Dumnezeu are putere. Amin. Contează să te bizui pe El. Amin. Vă spuneam că am fost anul trecut în Viena, am plecat în 23 iulie. Copilul meu cel mai mare de 23 de ani a avut un accident, era o tabără creștină organizată de cineva de la București, în județul Bihor, o zonă muntoasă, a fost o furtună mare și un cor din acela mare care poate s-a observat la tabere, la festivități, a fost luată, preluată de vânt, toate țevile acelea au căzut peste oameni și o țeavă de aceea l-a lovit în cap. A fost foarte grav, vă spun în două cuvinte. Medicul de la Smurd i-a spus cumnatului meu care a început să-l caute. Eu eram cu fratele Dinu în drum spre Viena. Ne-am întors din Budapesta înapoi, la spital, în noaptea aceea. Și medicul de la Smurd i-a spus cumnatului Cosmin, îl cunoștea, se cunoșteau, i-a lucrat ceva. Să-mi pare rău, acesta nu trăiește. E cel mai grav, i-am văzut creierii pe afară. Medicul după operație ne-a spus că efectiv i-a luat, are lipsă de os, osul a fost sfărâmat,
Medicul mi-a spus, dacă va supraviețui, pregătește-te pentru ani de zile de umblat în spitale de recuperare, pentru că nu știm cu ce va rămâne. Zice, imaginează-ți, ambii lobi ai creierului din față au fost zdrobiți. I-am scos din creier cioburi de sticlă, el purta ochelari. L-au tăiat deci de la ureche până la cealaltă și aici era sfârmat și chiar sub ochi avea câteva copci. Cei de la spital din orașul nostru au sunat, că așa se... Toată lumea curios, alarmat, cei de la spital au sunat la Oradea și ei între ei și-au spus mai multe decât protocolul medical și apoi s-a dus zvonul că ar fi mai bine să moară, că dacă nu moare și trăiește, va rămâne cu sechele toată viața, că efectiv îi lipsesc bucăți din scoarța cerebrală. Frații se strângeau la rugăciune în fiecare seară și se rugau ca Domnul să lucreze, dar nu credeau. Acum am aflat după aceea că după rugăciune mă compătimeau și își dădeau cu părerea, spunea, o să-l doar un pic, dar tot mai bine ar fi să moară, decât să trăiască așa și să fie așa cum spune medicul, mai bine să moară, plânge o lună, îi trece și asta e viața, merge mai departe. Aș vrea să vă spun că în vremea aceea m-am bizuit pe cuvântul Domnului. A fost o foarte mare luptă spirituală, nu insist în detalii, dar îmi repetam mereu și mereu ce spune cuvântul Domnului. Am foarte mulți prieteni, frați apropiați, cu daruri, n-am sunat pe nimeni și mi-au spus mulți, dar sună! Nu! Să vezi ce îți vorbește Domnul! Îmi spus, acum e vremea să vorbesc eu. E vremea să vorbesc munților să se mute și să umblu pe apă. Și, și dacă te scufunzi, cine l-a spus pe Petru, mă scoate și pe mine. Aleluia. Cunoșteam sau cunosc cuvântul Domnului într-o măsură oareșcare și am ales să mă încred strict pe cuvânt. Să nu accept nici o zisă sau reală descoperire, că a venit o grămadă și mulți vedeau sicrie și grop și morți și steaguri negre. Dar cuvântul Domnului spune foarte clar despre Avram și credința lui. Nădăjduind împotriva oricărei nădejdi. Nu a fost slab în credința lui. Nu s-a uitat nici la trupul lui, nici la Sara, ci s-a uitat la cel care face făgăduința. Și au avut biruință. Îmi repetam mereu în minte, încerca să scot ce mi-a spus medicul și ce spuneau oamenii și toate părerile care veneau. Domnul Iisus a spus foarte clar, unui tată în nevoie, tu zici dacă poți. Toate lucrurile sunt cu putință? Voi a zis-o. Celui care crede. Nu prorocului, nu păstorului, nu jignesc. Vreau să vă trezesc. Nu președintelui cultului, nu unei adunări. Ce faci când e singur? Când frații care vin la rugăciune vin desperiați și în loc să creadă, zic altceva, ce faci când de la ambon să predică ce nu trebuie să se predice când tu ești în încercare? Ce faci când în loc să fii susținut de judecat? Știi ce-ți mai rămâne? Credința personală. Credința personală. Și știam cuvântul Domnului foarte clar, au zis Domnul Iisus Hristos, hoțul nu vine decât să junghie, să prăbădească, să nimicească. Eu am venit pentru ca oile mele să aibă viață. Și să aibă o viață de belșug. Toate lucrurile sunt cu putință celui care crede. Și îmi repetam mereu și mereu, îmi repetam ceea ce Domnul i-a spus lui Iair, când Iair primește vestea, nu-l mai deranja, n-are rost, nu se mai poate face nimic, a murit. Și zis Domnul, l-a privit pe Iair și a zis, nu te teme, crede numai. Îmi repetam cuvintele care Domnul Iisus a spus la Marta, la mormântul lui Lazar. Nu ți-am zis că dacă vei crede, vei vedea slava lui Dumnezeu. Și am respins pe toți de dacă, că erau un milion de dacă se întâmplă, dacă proroșealul ăla, dacă gândul ăla, dacă vorba lui ăla, dacă nu merge acolo, dacă nu se întâmpla, dacă nu era el acolo și era altul, dacă și sunt o mie de dacă. Și am spus, niciunul nu e valabil. Există, rămâne un singur dacă în picioare. Dacă am eu credință. Dacă vei crede, vei vedea slava lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun că Dumnezeu e mare. Nu o spun pentru lauda mea, nu e meritul meu. Este meritul lui Dumnezeu și vreau să fie a lui toată slava. În 23, s-a întâmplat în 23 seara de la duminică seara, noi veneam spre Viena, ne-am întors apoi, cum am spus,
Luni dimineața l-a scos din operație, l-a pus la terapie intensivă, declarat în tot spitalul fără șansă, dar asta este asistenta care mi-a luat numărul de telefon și când i-a spus că stată, nu mai putut să vorbească, nu mai putut să scrie, o pleca să știa, toți știau că n-are nicio șansă și va muri, dar m-am încăpățânat să cred cuvântul Domnului. Și vreau să vă spun că Dumnezeu și astăzi face minuni. Amin. Dumnezeu și astăzi face minuni. Amin. În 11 august, deci din 23 iulie, în 11 august a fost externat. Este adevărat, are încă lipsă os frontal, dar nu se observă, părul întreg, fața întreagă, arată foarte bine. Cine a lungit zilele, eu știu că poate să lungească și să lățească și osul. Mulți care aud spune că am o problemă, sper să-mi rămână dacă am. Știu că Dumnezeu poate totul. Amin. Toți au spus, nu se poate, dacă cumva scapă, va fi cu probleme. N-a făcut niciun ceas de recuperare. Am un frate, un prieten care lucrează de 11 ani, psiholog la recuperare în spitalul de recuperare în Băile Felix. A venit la mine și a zis, Florin, la ce o să-ți medicii pe foaie pentru Ovidiu, pentru băiatul tău, eu am pacienți care de 3 ani de zile vin la recuperare la mine și au învățat de la zero să vorbească, să umble, să cunoască lumea după ce spun alții. Medicii nu-și pot explica pur medical evoluția lui. În 11 august a ieșit în spital, noi locuim la etajul 4 și a urcat 4 etaje cu mâna doar pe umărul meu, fără să fie susținut. Miercurea seara, deci luni dimineața ieșit din operație la 6:30, miercuri seara mă sună fratele acesta care a fost la el și a spus, mi-a trimis un mesaj și am fost la Ovidiu, l-au dezintubat și l-am testat, era cu mască de oxigen și l-am testat și răspunde la toți stimulii și mecanici și psihici. Știa cum îl cheamă, cine îi, nu știa ce-o pățit, știa unde stă, unde lucrează, câți frați are, care unde sunt, cum îi cheamă, tot. În afară că încă îi lipsește o bucată de os, este perfect sănătos. Acesta e Dumnezeu. Nu-i meritul meu. Pentru că știu din Scriptură că Dumnezeu în bunătatea Lui ne ascultă prin minuni. Nu pe merit. Nu pe merit. Dar învățați să respingeți acuzațiile diavolului. Stăteam noaptea lângă el în spital când era și vinea diavolul, va pleca, va muri, nu a fost din prima ca să nu tâmpești, să te obișnuiești cu gândul, poate cu tare, acuz toate lucrurile, acuz, a spus, diavole, nu. Chiar dacă ar fi păcătuit, știu că în Golgota există răscumpărare și salvare. Dumnezeu dă prin jertfa din Golgota iertare și izbăvire oricui. Aș vrea în ziua de astăzi să vă puneți încrederea în Dumnezeu. Amin. Și în cuvântul Său. Știți ce spune cuvântul? Pentru că au venit foarte mulți tot felul de gânduri. Am respins totul și am rămas lângă Scriptură. Scriptura spune, dacă se învoiesc doi, să ceară un lucru, le va fi dat. Și dacă nu găsești doi, mai spune Scriptura altceva. Dacă va zice cineva muntelui acestuia, ridică-te și aruncă-te în mare și nu se va îndoi deloc în inima lui că ce zice se face, va avea lucru cerut. Aceasta înseamnă să te bizuiești pe cuvântul Domnului și să înțelegi că nu te ajută să stai să plângi lângă munte, spui, Doamne, mută muntele, te implor, postesc, fac ceva, fac juriță, numai mută muntele. Nu. Pentru că nu așa funcționează. Trebuie să ajungi la acel nivel încât să vorbești muntele. Ce spunea fratele înainte? Să muste duh de boală, de neputință, să poruncești vindecare în numele Iisus Hristos, să poruncești regenerare. Acolo unde oamenii au spus, nu se poate. Dumnezeu spune, se poate. Dar trebuie ca cineva să-L creadă pe Dumnezeu. Și este nevoie de mărturisirea credinței, de cuvântul proclamat. Aș vrea în ziua de astăzi să mă opresc aici. Să mulțumesc Domnului pentru harul de a fi împreună și să mă rog ca Duhul Sfânt să vă vorbească mai mult decât eu am putut să o fac. Să vă conștientizeze de ceea ce numai El poate să o facă. Eu pot să spun, El poate să convingă. Eu pot să arat, El poate să imprime. Și fie Domnul lăudat pentru toate și voi ca biserică și ca individ să fiți binecuvântați și să mergeți din putere în putere.
pentru slava Domnului și pentru gloria Lui și pentru mântuirea voastră, a noastră, a tuturor, și nu numai noastră, a tuturor celor dragi nouă. Amin. Domnul să vă binecuvinteze. Slavă Domnului Iisus pentru dimineața aceasta, zic ca Domnul să ne binecuvinteze. Amin. Câteva cuvinte aș avea pentru noi și ceea ce mi-a pus Domnul pe inimă, să citesc câteva cuvinte din Romani, pe care dumneavoastră le știți, și avea ca în această dimineață Domnul să ne mărească credința. Amin. Puneam și altă dată și cred că lucrul acesta se vede bine printre noi. Eu consider că noi deja suntem inundați de cuvântul lui Dumnezeu. Noi deja auzim mereu și mereu cuvântul lui Dumnezeu, auzim predici, auzim explicații din cuvântul lui Dumnezeu. Și vreau să spun că ceea ce astăzi, plaga aceasta care planează, ar putea spune astăzi, noi nu mai credem pe Dumnezeu, pe cuvânt. Nu mai credem. Și ar vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Eu nu știu dacă voi, fraților și surorilor, vă rugați pentru credință. Dacă stăruiți înaintea lui Dumnezeu pentru credință. Pentru că aici vedem din cuvânt că spune în credința Evangheliei. Apostolul Pavel când vine și spune Corintenilor, vă fac cunoscut Evanghelia, mântuirii voastre. Și spune, pe care v-am vestit-o, propovăduit-o, pe care ați crezut-o, în care ați rămas. Spune așa? Și spune, dacă o țineți așa, după cum v-am propovăduit-o, nu? Altfel, spune el, degeaba am crezut. Fraților, eu vă spun ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să pună aceasta pe inimă, să credem din toată inima în cuvântul vieții veșnice, să credem din toată inima că Evanghelia aceasta este cuvântul vieții veșnice. Îs cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos care a rostit. Și cuvântul lui spune duș și viață. Amin. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Trezește-ne, Doamne, ești într-o situație, nu știu pe unde treci. Crezi că Dumnezeu îți vine în ajutor? Aleluia. Crezi că Dumnezeu tău te ridică? Aleluia. Crezi că Dumnezeu e stare să te liberezi din dimineața asta de orice povară, de orice sarcină, de orice tulburare care o ai inimă? Cum cântăm, iubiții mei, cum cântăm? Cum cântăm noi, cântăm? Numai harul, numai harul, așa cântăm, nu? Cine poate transforma lucrurile acestea în tristările noastre în bucurie? Nu te pierd din deznădejde când încearcă o urgie. Crede în Domnul că ce-l schimbă în tristarea, în bucurie. Cine o schimbă? Domnul nostru Iisus Hristos. Slăviți să fie Domnul! Ar vrea să spun că zilele acestea, o mică mărturie, zilele acestea a fost la noi soacra mea. Soacra la 84 de ani a ajuns în Austria, merge mai greu, așa e cu picioarele, are probleme cu picioarele și a ajuns la noi aici și aici sunt mai mulți copii de ei, au mai venit și din Spania, au mai venit și din România și s-au întâlnit, au hotărât să întâlnească toți aici ca să poată să fie așa un moment de bucurie. Cu nepoți, cu toți, acolo, care putu să vină. Și aveam să spun că o stat la mine o săptămână de zile. După săptămâna aceasta, au plecat la cumnatul meu în Hoinau, au stat acolo o săptămână, pe a doua săptămână, mi-a dat telefon de acolo, sora, soții, Margarita, s-a spus, zice că veniți, că mama este foarte rău. Și ne-am dus acolo. Când m-am dus acolo, era întins în pat, până aici iar am învelit-o până la gât și a spus, mamă, ce te doare? Ce e cu tine? Zici, de aici în jos nu mai sunt corpul deloc, trupul nu mai sunt, de aici în jos, nu mai sunt nimic, nu mai sunt. Când se întorcea capul, avea dureri groaznice. Când m-a uitat la ea, eu n-am vrut așa să mă dau pe față, față de soția mea, față de cumnatul meu, dar ele erau disperate când au văzut-o, era ca și exact ca un om mort, fața galbenă, așa, ca un om. Ar vrea să spun că în momentul acela, Domnul așa, a venit peste mine o prezență a Domnului și o putere și a zis așa, mamă, Domnul Iisus te vindică. Aleluia! Domnul Iisus te vindică. Aleluia, am luat cuvântul, Domnul a citit câteva versete, nu știu, din a citit. Am pus mâna pe ea și m-a rugat Domnul și m-a rugat cu toată inima.
Și am zis, Doamne, dacă ai făcut să ajungă aici, să ajungă să ne vadă, fă ca aceste zile cât este aici să poată să se bucure, Doamne, să se bucure de copii, că o viață a avut, 13 copii a crescut, unul a murit, 14 au avut, unul a murit, 13 copii și au avut o viață grea și o viață cu tot fel de probleme, dumneavoastră știți cum era în România. Și azi, dacă ai îngăduit să ajungă aici, Doamne, fă ca aceste zile când stai aici să se simtă bine. Și vreau să vă spun că Domnul s-a îndurat de ea. După câtva timp, ea a spus, zice, am simțit în trupul meu un curent, un curent. Am simțit un curent în trupul meu și am început să-mi simt trupul. Frate, nu a fost nimic altceva. Nu era, nu știu, nu era nimeni pe acolo. Așa cum numim noi păstori, prezbiteri, am pus mâna pe ea în numele Domnului și am chemat numele Domnului și am mustrat duhul de boală de peste ea. Și vreau să spun că a doua zi s-a sculat din pat, a început să mănânce și a umblat. Și a umblat. Când am dat telefon, ce faci, mamă? Zice, sunt bine, sunt bine. A plecat. Am dus-o la aeroport, a mers cu avionul. Când a plecat la aeroport, i-am zis la soție, uite-te la ea. Avea o față așa frumoasă și parcă rizurile alea, na, 84 de ani, rizurile alea nu mai era pe față. Am zis, uite cât de frumoasă este. O ajuns acasă cu bine. Când a ajuns acasă, am sunat-o acolo în Năvodari, în Constanța, am sunat-o și am zis, ce faci? Vocea ei se schimbase. Și am zis, soție, ascultă vocea ei. Vocea s-a schimbat. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul care se îndură de noi și astăzi, fraților, nu noi, noi nu suntem nimic. Suntem niște vasă, dacă vreți, nu așa? Suntem niște vasă pe care Dumnezeu se proslăvește și Dumnezeu îți cere ție și îmi cere mie să mă curățesc și Dumnezeu să ne dea puterea aceasta. Spune acolo cuvântul, la un moment dat, pe gura lui Pavel, spune, zice, dacă cineva se curățește, așa? Dacă cineva se curățește, ajunge un vas de cinste, destoinic pentru orice lucrare bună. Zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Și cuvântul aici pe care am vrut să-l citesc spune așa: dacă mărturisești deci cu gura ta pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat de mort, uitați cum spune, vei fi mântuit. Spuneam la început, ceea ce avem noi nevoie în vremea aceasta este nevoie de credință, dragii mei. Vreau să spun că ceea ce noi în vremea aceasta ne luptăm foarte mult cu duhurile acestea de împotriviri, de necredință. Pe toate linii, bineînțeles că aici sunt și portiță, sunt și posibilități, dacă vrei, nu așa, nu te rogi la Dumnezeu, Doamne, dă-mi, nu știu, o bucată de pâine, că până la urmă pâine o găsești și la gunoaie, nu? Sunt acolo oameni care pun așa, acolo pungi cu pâine și te duci pe acolo și o iei. Găsești pâine, este o binecuvântare asta cu pâine, e așa, frate? Și datorită bunăstării ăștia, știi cum, mă, rezolvăm noi problemele. Nu prea mai avem nevoie de Dumnezeu să credem, așa? Rezolvăm noi problemele. Când eram în România, nu era lucrurile așa. Mi-am aminte că un băiat de-al meu, cel mai mare băiat de-al meu, s-a îmbolnăvit și ne-am dus seara la rugăciune, eram la rugăciune acolo și când ne-a rugat, și a fost o eliberare de demoni acolo și eram implicat acolo, m-a rugat cu frate acolo și am văzut atunci cum Dumnezeu s-a îndurat, era îndurat și a lucrat un timp minunat. Și când am venit acasă, era o soră care stătea la noi, aveam două apartamente, un apartament cu două camere, dar stătea o soră acolo, nu era căsătorită și a avut o descoperire că în seara aceasta pune, vom avea un atac demonic peste un copil. Noi am zis, no, ne rugăm Domnul și ne-am culcat. Când să ne culcăm, copilul a început dintr-o dată să țipe, dar țipa cel mai mare băiat, Iosif, a început să țipe și eu cumva am zis așa un pic mai răstit la el, i-am zis, știi, mă, dar tai din gură, ce ai? Știi cum suntem noi bărbați, ce ai? Tai din gură, gata, acum ne culcăm, nu te zice. Și soția a spus, nu striga la copil, aprinde becul și hai să ne rugăm. Și vreau să spun, ne-a rugat și Dumnezeu lui Iubire, era târziu, era ora 1 noapte, ne-a rugat, n-a mai ținut cont de vecini, ne-a rugat, a chemat numele Domnului și Dumnezeu îi elibera copilul. Ar vrea să spun un lucru, copilul a avut vedenie atunci, avea 3 ani și ceva, a avut vedenie, oamenii vedeni și mi-au spus clar, și au spus, zice, am văzut mamă, am văzut tatăl, mamă, un leu mare care venea la mine și mă mușca.
Și a văzut un om care a venit așa, un om îmbrăcat în alb, o luat leu și l-a aruncat într-o groapă adânc jos, acolo să stai. Și eu spus, așa, dar mamă, pe la gura ta trece un iepuraș. Eu îl văd, uite, trece un iepuraș pe la gura ta. Era duhul de frică care venea. Duhul de... Și am spus, hai să ne rugăm și să mustrăm și acest duh de frică și slăvit să fie Domnul, că am văzut îndurările Domnului. Dragii mei, hai să ne rugăm Domnului. Hai să stăruim. Eu aș vrea să luăm lucrul acesta foarte serios, lucrul acesta. Fraților, să ne punem toată încrederea în cuvântul Domnului. Că aici spune cuvântul Domnului, spune așa, căci prin credință din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisire cu gura să ajunge la mântuire. Credem noi lucrul acesta? Dacă v-aș întreba, fraților, credem că suntem mântuiți? Credem că suntem mântuiți? Era o întrebare, eram undeva și era întrebarea aceasta, frate, un crede că suntem mântuiți? Păi zice, vom vedea cum o fi, să vedem cum o fi acolo, la urmă, să vedem. Fraților, cuvântul Domnului spune aici, de la gura Apostolului Pavel, duceți mântuirea voastră până unde? Fraților, tu ești un mântuit și tu ești un mântuit. Noi suntem mântuiți, Domnul, aș vrea să... Noi suntem mântuiți, Domnul Iisus ne-a mântuit, numai mântuirea aceasta să o ducem până la capăt în frică și temere de El. Avem lupte, frate și soră, pe toate liniile, dar cu ochii spre țintă, nu? Cu ochii spre țintă. Spune acolo Apostolul Pavel să ne uităm țintă. La cine? La căpetenia desăvârșirii credinței noastre. Să știi că Domnul a spus lucrul acesta, n-am să vă lași cum? Singuri. Eu voi fi cu voi până când, frate și soră? Până la sfârșit. Domnul avea potrivit cuvântul acesta, că la un moment dat spunea cineva, frate, dar știi ce, cum iese? Da, dar uite cum spune cuvântul acesta. Dacă crezi în toată inima, că spune și mântuirea, spune, se capătă nu prin fapte. Spune așa cuvântul Domnului. Nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni, dar prin ce? Prin credință. Dar acolo în continuare apostolul spune, zice că Dumnezeu a pregătit, care băcând Domnul ți-a îndurat de noi și ne-a mântuit, spune că Dumnezeu a pregătit niște fapte care trebuie să umblăm în ele. Știți care sunt alea? Știți care sunt faptele în acele? După ce tu ai umblat în lumea aceasta și ai făcut niște fapte, când te-ai întors la Dumnezeu și Domnul ți-a îndurat de tine și te-a mântuit, acum nu mai faci faptele alea, nu? Spune că a pregătit niște fapte mai dinainte care trebuie să umblăm în ele și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Dacă ai fost atunci un om rău și nervos, acum nu mai ești. Ești blând ca un mel, așa? Nu mai, acum ești, mai. Dacă înainte ai jăcmănit și ai furat și ai făcut, dar acum nu mai faci, frate. Dacă ai fost un om stricat, ai fost nu știu cum, dar acum nu mai faci. Așa? Dacă ai fost nedrept și ai căutat să înșeli, acum nu mai înșeli, da? Umblăm în faptele care le-a pregătit El mai dinainte. E ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze și Domnul să ne dea acea credință, așa după cum spune, care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Găsim acolo, la un moment dat spune că dacă cerem ceva, Domnul Iisus spune cuvinte acestea, dacă ceri ceva, ceri la El și dacă nu te îndoiești în inima ta, vei avea lucrul cerut. E așa, frate și sorori. Avem nevoie, avem cerință înaintea Domnului, avem probleme fiecare, avem pe toate liniile și cu privire în dreptul copilului și cu privire, mă știu, cum spunea frate, cu lucrurile mele, dacă ceri de la El și nu te îndoiești, ai lucru cerut, Domnul să ne binecuvânteze. Da, mai este ceva și după vreau să închei. Cuvântul Domnului mai spune acolo, spune că Domnul ascultă pe cine? Pe cine ascultă Domnul? La un moment dat când Domnul a vindecat pe cel orb, spune, zi, au căutat cei care erau în preajma lui să spună, este un păcătos. Noi știm că este un păcătos. Vorbea de Domnul Iisus Hristos. Este un păcătos. Orbul care a fost vindecat a spus cuvinte, dacă este un păcătos sau nu este, nu știu. Dar una știu. Am fost orb și acum văd. Și mai știu ceva. Ce mai știu orbul acela? Eu știu că Dumnezeu n-ascultă pe cine? Pe păcătoși. Ci dacă este cineva temător și îi face voia, Dumnezeu să ne binecuvânteze, să-i facem voia. De ce nu avem îndrăzneală, fraților? Frații, de ce nu avem îndrăzneală? De ce, fraților, nu avem îndrăzneală? De ce nu credem cu toată inima, fraților? Care este piedica noastră? Care este piedica noastră? De ce nu cred cu toată inima? Știi de ce? Pentru că în momentul când te apropii, să ceri ceva la Dumnezeu și dacă inima ta te osândește,
N-ai îndrăzneală la Dumnezeu. Dacă inima nu te osândește, ai îndrăzneală. Și orice cerem, după voia Lui căpătăm. Zic ca Dumnezeu să facă, să miște inimile noastre. Fraților, vândem, hai să ne sfințim. Hai, fraților, să punem toată inima, să căutăm, să știi că Dumnezeu îți poartă de grijă de toate lucrurile. Să știi că Dumnezeu îți poartă de grijă de pâine și de servici și de bani și de nu știu ce mai vrei tu acolo. Dumnezeu îți poartă. Hai să ne sfințim, că așa găsim. Sfinților Lui, Dumnezeu îi poartă de grijă de toate lucrurile. Fraților, ne pun toate în grijă, Dumnezeu nu ne lasă. Eu aș putea să mă întind acum să vă spun mărturie, am văzut cu ochii mei. Eram împrejur tot fel de necazuri și greutăți și am cerut de la Domnul și am zis, Doamne, eu nu vreau să mi-o dai prin somn, ca prin somn pânea, nu, eu vreau să mi-o dai prin muncă. Și după câteva ori m-a sunat unul, am ceva lucru pentru tine, nu vii la lucru. Nu mai scăpam după aia, are și ăla lucru, are și ăla lucru, are și ăla lucru. Și am zis, băi, lucru este foarte mult, mai dați și bani. Zic, da, Domnul să fie lăudat. Dacă ceri la Domnul, dacă te încrezi în Domnul, fraților, ce ne face pe noi fericiți? Ce mai fericiți? Ce ne face, fraților? Să ai o inimă curată. E așa, fraților. Asta e cea mai mare fericire a noastră care suntem chemați de Domnul. Să ai inima curată. Pune acolo cât atârnă de noi, trăiți în pace cu toți oamenii. Nu spune așa, căutați pacea și sfințirea, fără care nimeni nu va vedea pe Dumnezeu. Zic ca Dumnezeu să ne pună pe inimă să ne sfințim. Ajute. Dumnezeu să ajute biserica din Betesda. Fraților, să fie astăzi, fraților, dacă vezi un semn, haideți, fraților, de azi ne hotărâm să ne sfințim, că Dumnezeu nu o să vă arăta slava și vom vedea slava Domnului în casele noastre. Domnul să fie lăudat. Amin. Slavă Domnului! Către tine îmi înalț eu glasul meu și te chem în ajutor să-mi vii. La cine-i să alerg când calea mea este grea, numai tu cunoști viața mea. Către tine îmi înalț eu glasul meu și te chem în ajutor să-mi vii. La cine-i să alerg când calea mea este grea, numai tu cunoști viața mea. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune-i cazul meu. Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune-i cazul meu. Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Lacrimile curg pe obraz neîncetat și în rugăciunea mea te rog. Ai milă de mine, Domnul meu iubit, simt povara grea și nu mai pot. Lacrimile curg pe obraz neîncetat și în rugăciunea mea te rog. Ai milă de mine, Domnul meu iubit, simt povara grea și nu mai pot. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune-i cazul meu. Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune-i cazul meu. Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Astăzi vreau să-ți mulțumesc din inimă pentru toate, Doamne, ce ai făcut. M-ai luat din groapa morții, m-ai salvat și pe stânca ta, Doamne, m-ai pus. Astăzi vreau să-ți mulțumesc din inimă pentru toate, Doamne, ce ai făcut. M-ai luat din groapa morții, m-ai salvat și pe stânca ta, Doamne, m-ai pus. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune cazul meu.
Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Numai ție, Doamne, numai ție, eu îmi spune cazul meu. Numai ție, Doamne, numai ție, mila ta mă ajută la greu. Amin. Am plecat în străinătate, am venit în Austria, am plecat și neascultător de acasă, am plecat în lume și ajungând pe aici, am ajuns să mă încred în mine, în puterea banilor și am pierdut în lumea aceasta. Dar într-o zi, Domnul m-a chemat, mi-a făcut o chemare, eram la o strâmtorare mare, m-am căsătorit cu o soție care era dintr-o familie de catolici și când am fost în cea mai mare strâmtorare a vieții mele, am strigat la Domnul. Asta am învățat acasă să mă rog și am zis, Doamne, dacă mă scapi, mă pocăiesc. Și așa și-a fost, Domnul m-a scăpat pe loc, eram închis în Austria și am zis, Doamne, scoate-mă de aici, trebuia să fiu închis pentru mult timp, dacă mă scoți, mă pocăiesc. Și m-am pocăit, dar diavolul a intuit, probabil a știut că o să mă pocăiesc și a pregătit un mare plan al lui ca să mă distrugă, să-mi distrugă familia, să-mi despartă familia și... Așa a fost, am încercat să mă desparte de soție, de familie, aveam doi copii, dar am strigat la Domnul. Am știut că dacă strig la Domnul, chiar dacă nu se vedea nicio scăpare, Dumnezeu mă va scăpa. Și vreau să vă spun că n-a durat mult și soția chiar s-a și pocăit. Nu cred că a durat un an de zile, a venit, ne-am pocăit toți, ne-am botezat și astăzi suntem în casa Domnului cu toată familia. Și după aproape 18 ani, de când am avut primii doi copii, Domnul m-a mai binecuvântat cu un copil și așa lucrează Domnul. Aș vrea să vă spun la tuturor celor care aveți pe cineva în familie, care încă nu s-au întors la Domnul, s-au apropiat, să știți că Domnul poate. Nu se uită că ce ai făcut sau cine ești, Domnul ascultă strigătul celui nenorocit și îl scapă din încercare, din orice greutate. Aș vrea să vă îndemn, să vă rugați, să strigați la Domnul și Domnul vă scapă. Am pregătit o cântare care este cu mesaj evanghelic. Dacă cineva aici încă nu l-a cunoscut pe Domnul, mă rog ca Domnul să pătrundă în inima lui, să-l mântuie. Amin. Domino. Domino, domino. Insulul cărții eu am aflat, insulul cărții eu am aflat, despre o mântuire, despre o fericire, ce lumea n-o poate da. Despre o mântuire, despre o fericire, ce lumea n-o poate da. Și am mai aflat că Tatăl a dat ce-a avut mai scump sus în cerul sfânt. A dat Fiul Său la disprețul meu, ca să fiu salvat, de păcat iertat. Însulul cărții am aflat despre a judecății zi, când din eterna fericire, căci Domnul vieții va veni. Atunci se va împlini cuvântul Scripturilor din veșnicii, când cerurile și pământul s-o zgădui din temelii. Veșnicie, veșnicie,
așteptată ești mereu. E un loc de fericire la tronul lui Dumnezeu. Tu te-ai întrebat vreodată după moarte unde-i fi, unde-ți vei petrece viața, timpul tău din veșnicii? După moarte va fi vreme să te întorci din păcat. Ce va fi aceea vreme? O vreme pentru regretat. Acolo nu va fi moarte, ci o veșnicie zi. Acolo nu vor fi lacrimi, ci de pline bucurii. Vom vedea pe Domnul Iisus în toată splendoarea sa. Câtă pace, fericire Iisus acolo va da. Amin, Doamne ajută. În mijlocul nostru, eu cred că biserica în orice lună, când știe că vine momentul sfintei împărtășiri cina Domnului, biserica se pregătește ca să se împărtășească cu trupul și sângele Domnului. Amin. Este bună pregătirea aceasta și teama aceasta și frica aceasta de a ne sfinți, de a ne pune în rânduială înaintea lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului în 1 Corinteni 3 cu 16 și 17 spune: nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu și că Duhul lui Dumnezeu locuiește în voi? Dacă nimicește cineva templul lui Dumnezeu, pe acela îl va nimici Dumnezeu, căci templul lui Dumnezeu este sfânt. Și așa sunteți și voi. Spuneam că e bine ca să fie această teamă, această frică, prin care să ne apropiem de Domnul, să ne sfințim mai mult. Dar când trebuie să o facem aceasta? Numai la cina Domnului? Trebuie să fie în fiecare zi. Pentru că noi îl așteptăm pe Domnul. Nu știm când vine. Poate că ești certat. Nu știm când va veni Domnul. Seara, ziua, dimineața. Dar poate că atunci ești certat în familie, ai acceptat cu ușurință ca să stulburi casa, pentru că n-ai vegheat și vine Domnul. Ce facem? Noi trebuie să fim pregătiți tot timpul pentru ca să-L întâmpinăm pe Domnul. Un copil al lui Dumnezeu, în primul rând, trebuie să se raporteze corect la cuvântul Scripturii. Amin. Un copil al lui Dumnezeu trebuie să fie gata ori și când ca să accepte cuvântul lui Dumnezeu în familie. Dacă știi că trebuie să iubești, fă ceea ce a spus Domnul, iubește. Dacă știu că trebuie să ierți, iartă. Nu lăsa ca vrăjmașul să-ți tulbure casa. Nu lăsa ca diavolul să te aducă într-o situație când tu să te miri de ceea ce s-a putut întâmpla și apoi să-ți dai seama: măi, dacă aș fi fost înțelept sau înțeleaptă, nu s-ar fi întâmplat ceea ce s-a întâmplat. Dar e târziu. Haideți, frați și surori, să căutăm să ne raportăm corect la cuvântul Domnului. Cuvântul Domnului spune în 1 Corinteni, capitolul 11, fiecare să se cerceteze, să ne raportăm corect la cuvântul Scripturii și așa să stăm la masă cu Domnul. Pentru că dacă cu ușurință căutăm să facem și această lucrare, cu cât mai multă ușurință, mulți dintre noi tot așa așteptăm și venirea Domnului. Pentru că nu știm când vine. Măcar o dată pe lună știm că vine cina Domnului, ne împărtășim, dar eu aș vrea ca
orice lucru să-l luăm serios. Și eu m-am gândit, lucru care ar trebui să-l caracterizează pe un creștin, în primul rând, a te raporta corect la cuvântul Scripturii, nu poți să te raportezi corect dacă nu o cunoști, dacă nu o citim cuvântul Domnului. De aceea vă chem ca și Biserica Domnului. Haideți să luăm Scripturile în mâini. Amin, Doamne, ajută-te. Să cercetăm cuvântul Domnului și apoi să ne raportăm corect la cuvântul Scripturii. Cine ne socotește cuvântul Domnului se face vinovat. Cuvântul Domnului spune că omul care ne socotește cuvântul Domnului să ne norocește, dar cine păzește cuvântul Domnului, păzește porunca, va fi răsplătit. Eu în această zi mă rog ca Dumnezeu să ne ajute pe toți și pe mine în primul rând și apoi până la cel din urmă să ne raportăm corect la cuvântul Scripturii. Vrei să fii un copil al lui Dumnezeu? Caută să te regăsești în parametrii scris în Scriptură. Dacă vrei să fii un copil al lui Dumnezeu, haideți să ascultăm cuvântul Domnului. Dar pentru a-L respecta cuvântul lui Dumnezeu, pentru a-L cunoaște, pentru a ne raporta la acest cuvânt al Domnului, noi trebuie să cunoaștem cuvântul Domnului. Cuvântul Domnului spune în Scriptură că și poporul piere din lipsă, că nu cunoaște cuvântul Domnului și nici puterea lui Dumnezeu. Doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze adunarea. Amin. Cu o cunoaștere a Scripturii în mod deosebit, să binecuvinteze Domnul adunarea cu puterea care coboară de sus. Doamne, dăruiește-ne putere! Dar Dumnezeu să ne ajute ca să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să trăim cu adevărat în dragostea lui Dumnezeu. Căci cuvântul Domnului spune, chiar dacă aș avea darul încât să mut munții, chiar dacă aș vorbi limbi îngerești, chiar dacă aș proroci, dacă nu-i dragoste, nu-i nimic. Dacă nu-i dragoste la nivel de familie, nu-i nimic până la urmă, că lucrurile se vor ruina mai devreme sau mai târziu și lucrurile vor primi o altă față, dar eu doresc ca Biserica lui Dumnezeu să fie întărită de Domnul și să ne ajute Domnul ca să rămânem în cuvântul Domnului. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Un alt gând pe care vreau să-l amintesc, suntem la cina Domnului. Și cred că ce este un lucru real, un lucru benefic pentru noi. Eu aș vrea să te întreb, oricine ești, tu vrei să fii un copil al lui Dumnezeu? Amin. Eu cred că da. Dar vreau să te întreb, ești sigur că ești iertat de Domnul? Amin. Pentru că cei ce se împărtășesc, ei trebuie să fie siguri că sunt iertați de Hristos. Dar să știți că iertarea aceasta din partea Domnului nostru Iisus Hristos o primim în funcție de cum noi iertăm. Dacă nu ierți, nici Domnul nu te iartă. Nu știu dacă am spus aici, dar eram într-o situație în țară în fața unei imagini, o femeie care se afla între moarte și viață. Și am întrebat-o în ultimele momente în care se găsea, când trebuia să se facă o rugăciune, am întrebat-o, soră, vrei să-l ierți pe fratele tău? Și știți ce a spus? Nu-l iert niciodată. Niciodată, așa mărturisit. Și atunci eu, ca și slujitor, i-am zis, dacă nu ierți, nici Dumnezeu nu te iartă. Și i-a spus niște cuvinte care au fost tari în ultimul moment al vieții ei și i-am zis că nu te vei mai da jos din pat. A mai trăit două săptămâni în pat și s-a dus la cele veșnice. Aș dori ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți cu un duh de iertare. Amin. Am citit cuvântul Domnului tot din 1 Corinteni, nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu? Frați și surori, dacă vrem să avem parte de iertarea lui Hristos,
tu trebuie să ierți. Tu trebuie să-ți ierți socru, tu trebuie să-ți ierți soacra, tu trebuie să îți ierți soția dacă ți-a greșit, tu trebuie să te ierți pe tine însuți și să te grăbești pentru a intra într-o relație corectă cu Dumnezeu, cu Scriptura. Iartă și vei primi iertare din partea Domnului Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Domnului! Pentru că numai acei creștini, acei oameni care sunt siguri de iertarea lui Hristos, ei vor putea sta la masă cu Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze! Un alt lucru care eu cred că ar trebui să-l caracterizează pe un copil al lui Dumnezeu, dacă ești un copil al lui Dumnezeu, tu trebuie să ai ochii deschiși. Și vai câte lucruri se întâmplă în vremea noastră, pentru că cei mai mulți dintre noi, credincioșii, care pretindem uneori că suntem cei chemați ca să ducem mesajul lui Dumnezeu, care pretindem că suntem cei chemați să lăudăm pe Dumnezeu prin cântare, să facem ceva pentru Domnul, ochii noștri nu mai văd. Și pentru că nu mai văd, lucrurile par să fie întunecate uneori, încălcite, lucrurile par să fie tot mai tulburate, pentru că ochii ni s-au închis. Eu doresc ca Dumnezeu să lase alifia Duhului Sfânt să se atingă de ochii noștri. Dumnezeu să ne deschidă ochii ca să vedem. Să vedem unde suntem, să vedem care-i viața și relația pe care o am în casă, care-i viața pe care o am pe calea lui Dumnezeu, cu câtă dragoste mă uit la cei ce mi-au făcut rău și m-au jignit, m-au supărat. Îi pot ierta? Dacă nu îi poți ierta, eu aș vrea să spun, dragul meu, Hristos pe tine te-a putut ierta? Dacă Domnul ne-a iertat și noi suntem datori ca să ne iertăm, fie ca Domnul să ne dea ochi deschiși, amin, să ne deschidă ochii și să vedem. Odinioară, într-o împrejurare, când slujitorul Elisei s-a speriat, s-a tulburat și a spus lui Elisei, vai, ce vom face? Muntele era, ei erau înconjurați de oastea siriană, dar Elisei a zis, Doamne, deschide ochii ca să vadă că mai mult sunt cu noi decât cu ei. Fie ca Domnul să ne deschidă ochii, să vedem calea lui Dumnezeu, să vedem orice conflict, că nu-i conflict, și dacă vom găsi calea lui Dumnezeu, vom găsi cuvântul Domnului pentru a ieși din orice conflict, lucrurile se rezolvă. Fie ca pacea lui Hristos să rămână peste casele noastre, fie ca Duhul lui Dumnezeu să rămână peste biserică. Amin. Și un alt gând care vreau să-l amintesc și apoi vom căuta să intrăm la oficierea acestei lucrări. Dacă Hristos s-a jertfit, ne-a dat un exemplu pentru noi și noi suntem chemați ca să ne jertfim. A te jertfi înaintea Domnului înseamnă a te dărui slujirii, dar a fi gata ca să te pui în spărtură, trebuie să fii gata ca să te lași la îndemâna Domnului, să te smerești, să te jertfești, să accepți, să iai tu vina asupra ta. Pentru că prorocii din Vechiul Testament, când ei se rugau înaintea Domnului, spuneau, Doamne, noi și părinții noștri am păcătuit. Dacă cineva s-a produs o problemă, nu cred că e corect să pui problema așa făcut, așa s-a întâmplat pentru că n-au ascultat. Nu, noi și ei, pentru că nu am vegheat și n-am ascultat. Fie ca Domnul să lase un duh de ascultare peste toată adunarea, să lase putere ca prin dragoste, prin jertfă, să ne dăruim slujirii lui Dumnezeu și să ne lăsăm călcați, dacă trebuie să ne lăsăm călcați, pentru că merită pentru Hristos. Hristos s-a ridicat de bunăvoie, s-a lăsat
să fie țintuit pe acea cruce din dealul Golgotei, pentru că ne-a dat o dovadă vie, ne-a dat un exemplu pentru noi și noi să facem cum a făcut Hristos. Suntem gata? Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea în continuare. Dumnezeu să-i binecuvinteze pe cei ce astăzi vor sta la masă cu Domnul. Dacă cugetul tău este curat, dacă inima ta este bună și dacă ți-ai rezolvat problemele cu cei din jurul tău, cu semenii tăi, dacă ești sigur că ești iertat și dacă ai această siguranță înăuntrul tău, tu poți să stai la masă cu Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să binecuvinteze adunarea. Vă invit să vă ridicați împreună cu fratele Iulian.